Neața, astăzi încep din bucătărie. Mai aveam câteva feluțe din acest take it veggie, veggie, whatever. Le-am tocat și vreau să fac omletă. Am adus ouă, să folosesc și acele condimente pentru ou pe care le-am luat ieri de la Lidl și să vedem ce iese. Pun și condimentul pentru omletă și sare. Și cam așa arată omleta mea, destructurată, zici că e. Am pus și câțiva ouășari și acum mă apuc să mănânc. Și gata, ne vedem și noi, neața. M-am pregătit pentru că astăzi urmează să merg să mă tund. Și doamne, cei pe pantalonii mei nu mai fred de păr, că m-am pieptănat, mi-am făcut cărarea pe mijlocul jaca, că mi-a reușit foarte bine. Asta pentru că vreau să mă duc să mă tund. Mi-a făcut o colegă, Elena, te pup, mi-a făcut programare la un salon de aici din Galați. Se numește Isides. Nu știu ce și cum. O să văd acum, e prima oară când merg. Ea este mulțumită și am zis că ok, dacă ți-e place, hai să merg și eu. Și programarea mea este la 10, la 9. M-am dus să mă curăț pe pantalon, că-s plină de păr, doamne, m-am pieptănat și... Da. Mi-a crescut o grămadă de păr și apoi mă încalț și plecăm. Așa, apropo că nu m-am zis, motivul pentru care nu m-am machiat este pentru faptul că am de gând să mă duc și la pensat și pentru la pensat nu am programare nicăieri. Dar, na, o să mă uit așa prin jur pe aici, poate dau de un salon să merg. Gata, între timp m-am și tuns. A fost super rapid și mi-a luat cam mult să găsesc salonul pentru că domnul cu taxiul m-a lăsat la mama naibii și a trebuit să merg pe jos o grămadă și na. Asta e, acum mă duc să văd de unde iau și eu taxiul ca să mă întorc, că e destul de departe de mine. M-a costat 37 de lei, eu sunt mulțumită. O să vedeți acasă cum arată. Am decis până la urmă să merg pe jos. Și sper că am mers o grămadă. Imaginați-vă că acolo în spate e Kaufland, nu știu dacă se vede. Și de acolo am tot mers pe jos până aici. Intenționez să ajung la Mac, e aici aproape și o să iau de la Mac taxiul pentru că nu mai nu cred că mai rezist să mai merg mai mult de atât pe jos și oh my god, văd o pisicuță neagră, drăguțică, o să vă arăt și vouă dacă reușesc să o prind, dacă reușesc să o prind și dacă nu fuge până când ajung eu la ea. Afară e bine, e plăcut. Nu mai bun de o plimbare. Și, da, haideți că ajung acum la ea și vă arăt. Da, până să ajung eu la ea, a dispărut pisica. În schimb, sunt super bucuroasă că mai am un pic și ajung la Mec. Nu știu dacă se vede, nu cred. Victorie! Nu știu că am mers atât de mult. Dispare o grămadă. Pentru cei care sunt în Galați, cu siguranță știu. Dar eu, încă fiind începătoare în ale acestui oraș, încă descoper străzi și locuri. Ok, hai că ajung imediat, îmi chem un taxi și acasă. Și gata, am ajuns acasă. Oh, ce bine. Mi-am luat și un suc pe drum, că mi se făcuse poftă. Și acum când veneam, am vrut să intru și să mă pensez, doar că locul în care credeam că o să mă duc, de fapt era doar coafor și nu avea de pensat, așa că am rămas nepensată, am rămas și nemachiată, dar cred că o să mă machiez ca să văd așa cum arăt. La păr n-aveți mare lucru ce să vedeți pentru că n-am luat decât vârfurile și nu se observă mare lucru, dar simțeam nevoia să-mi tund vârfurile pentru că nu am mai făcut-o de foarte mult timp, cred că, nu știu, din vară poate sau chiar mai mult.
Când veneam pe stradă acum, o doamnă care mă tură pe jos îmi zice: fata, fata, dar eu am crezut că zic, a, să vezi ce-a mai dat pe jos, ce-a mai scăpat pe jos, că eu mai am obiceiul să pierd chestii din mers, așa, bani sau, dar nu, doamna îmi cerea un leu ca să-și iau o cafea. M-a găsit fix pe mine, da, în fine, mi-am luat un suc, cum îi spune, șveps de mandarine, cred că, mă pun să beau. După aia vreau să mă dezbrac, să mă fac comodă și să mă machiez și să mă duc să spăl vasele, pentru că le-am lăsat așa, n-am mai avut cheful de nimic înainte să plec. Recunosc că mi-a prins tare bine plimbarea asta, pentru că azi dimineața m-am trezit cu o durere de stomac. Am cam exagerat un pic aseară, recunosc. Eu sunt genul de persoană care trebuie să aibă foarte, foarte mare grijă cu excesele. Trebuie să știu când să spun stop. Și încă învăț. Da? Pentru că am mâncat foarte multe chestii. Am mâncat și acele edamame, am mâncat și niște mandarine, porumbul de la ciuperci, ce am mai mâncat. Tot felul de chestii care mă deranjează un pic la stomac. Și azi dimineața când m-am trezit simțeam că mă doare și am luat un dicarbocalm și mi-am revenit. Iar drumul ăsta așa și cu frig puțin așa la față chiar mi-a făcut bine. Iar acum v-am zis care este planul. Mă duc să mă schimb, să mă machiez și după aia la bucătărie cu mine. Deci n-aveți idee cât de dor îmi era să mă dau cu ruj. Oh my god, deci mi-a fost super mega dor. Am schimbat între timp, am spălat vasele, am dat un pic cu mătura și acum e ceasul 12 și 3 minute, să văd ce mai fac. După aia mă pun să îmi pregătesc să mănânc și poate ar trebui să mă pun să-mi verific temele alea, să le și trimit ca să scap de o grijă. Așa. Și după sunt liberă. Poate o să și citesc azi ceva, pentru că nu mai citit de când am venit aici. De fapt, nu mai citit de cam multicel. Și am vreo trei cărți aici la mine. Am una cu familia Borgia, am una cu o scrisă de Agatha Christie și încă una, nu mai știu care. În fine. Și da, poate o să citesc ceva. Să vedem. Și gata, am rămas iar singură. A fost colega mea, Elena, la mine. Te pup, Elena, dacă te uiți. Am zis că ne uităm la Casa de Papel, dar am făcut cu totul altceva. Am stat de vorbă, am mâncat fericele, am mai băut suc cu alta și acum a plecat și am rămas singură. Nu știu ce o să fac, dacă se mai ține seara asta, seara de film sau nu, habar n-am, o să văd. Vreau să mă pun acum să verific temele alea despre care vă ziceam și să le trimit, ca să nu uit, să-mi iau de o grijă, să rămân doar cu tema de la practică, pe care poate ar trebui să, de care poate ar trebui să mă apuc de pe acum. Ca să scap și de ea, dar să văd, nu știu, cred că o, sau să mai aștept să mai primesc celelalte teme și după aia. Da, cam asta este planul. Gata, m-am hotărât. Mă duc la Brăila. Mă duc să-mi strâng bagajelul și vine tata să mă ia și plec. Yay! Mă duc la mine acasă! Ajuns acasă, vreau să fac încheierea pe ziua de azi, nu știu ce anul și să filmez. Am ajuns acasă, am venit până la urmă pentru că tatăl meu era prin zonă și a zis, uite, nu vrei să vin eu de azi, te iau și să vii acasă și zic, ok, hai. Așa că asta am făcut, am aleg acum
ceva din agenda, din jurnalul meu trăsnit și revin. Și am găsit una, folosește jurnalul ca accesoriu vestimentar. Și cred că o să ghiciți ce o să fac cu el, nu? O să folosesc pe post de pălărie, dacă mi-ar și sta. Dar nu-mi stă, așa că... Asta a fost tot. Ok, sunt obosită, vreau să mă duc să fac baie, să mă demachiez un alta și să mă bag în pat, să mă uit la chestii pe YouTube. Poate văd și un film, cine știe. Da, dacă v-a plăcut clipul de azi, aștept să-i dați un mare, mare like, un comentariu, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel, pentru că este foarte important să fiți notificați atunci când postez. Iar până la următorul videoclip, să te superbă! M-am pat! Pa!